Facem livrare aici. La Casino Planet. Planet. Am ajuns. Ia uite că a venit și mâncarea! Mulțumesc pe ei! Dragilor, uite, prietenii noștri de la Nuki Grill au venit astăzi ca să ne ajute să ne mai îmblânzim puțin stomacul. Dragilor, veniți aici că băieții noștri au adus ce ați adus? Mici, fripturică, ia uite și cârnăciori, tot ce trebuie. Dragilor, într-o seară românească, un mic cu cârnăcior merge mai bine, nu? Dragilor, sunteți invitați aici la bar. Din partea prietenilor noștri de la Nuki Grill îi găsiți în The Grand Arena o bunătate de mâncăruri așa cum românești. Haideți aici la bar, că e vorba aia, din partea noastră. O să-i găsiți pe băieții noștri pe drumul Gilăului 30. O să gustați, să spuneți cum au fost bucatele și dacă v-au plăcut, vă spune unde să vă duceți. Pe drumul Gilăului 30, acolo îi găsiți, lângă Grand Arena. Poftă mare și haideți la fripturi de la Nuki Grill!